Niciodată să nu faci asta înainte de culcare. Fapte aleatorii. Bateriile laptopului pot dura mai mult dacă le încarci doar până la 80% în loc de 100%. O persoană obișnuită clipește în jur de 15 până la 20 de ori pe minut, ceea ce înseamnă aproximativ 1200 de ori pe oră. Doar 5% dintre oameni pot scrie mâncarea lor preferată cu telefonul în sus, cu ecranul în jos. Atunci când vorbești, nu auzi vocea ta reală. De aceea ți se pare ciudat să asculți înregistrările vocii tale. Probabil ești în fundalul la sute de fotografii ale altor oameni. Chiar în acest moment ești varianta cea mai tânără a ta. Poți să îți strângi pielea de pe cot cât de tare poți și nu vei simți nicio durere. Poți vedea mereu nasul tău. Creierul tău pur și simplu îl ignoră. Mâine vei uita 40% din lucrurile pe care le experimentezi astăzi. Oasele coapsei umane sunt mai puternice decât betonul. Studiile arată că oamenii care apreciază acest videoclip și se abonează sunt mai inteligenți decât cei care nu o fac. Oricum, ar trebui să o faci.